Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi am onoarea să vă pregătesc o altfel de prăjitură foarte, foarte bună de la o dragă colegă, Didi. Așa am dat numele acestei prăjituri, Didi. Foarte, foarte complexă. Și voi începe prin a pune zeama de la compot de piersici, în jur de 350 de ml, din aceea la doză mare, o pun într-o oală pe foc să se fiarbă. Zahăr nu voi mai pune pentru că este extrem de dulce și o să pun și amidon. Am pus amidonul și îl voi amesteca foarte bine pentru a nu avea cocoloașe și îl voi lăsa să fiarbă până se îngroașă. Jeleul meu s-a fiert, arată foarte bine. Uitați, așa trebuie să arate compotul cu jeleul, să curgă, dar nu foarte tare. În acest jeleu voi pune un strop de culoare galbenă. Nu foarte mult, 2-3 picături, doar pentru puțină culoare. Arată extraordinar. Să avem culoarea acestor piersici tăiate puțin mai mărunt. Așa arată extraordinar de bine jeleul meu. Îl voi scoate într-un bol curat pentru a se răci în totalitate. Pun jeleul în bol. Vedeți ce culoare superbă are? Culoarea piersicilor. Și miroase extraordinar de bine. Zahăr nu am pus, pentru că v-am spus că este foarte dulce și nu mai adaug zahăr. Dacă vreți mai dulce, adăugați zahăr după bunul plac. Arată foarte bine. Îl voi acoperi. Pun o folie alimentară. Și îl voi pune deoparte pentru a se răci. Am pregătit și o tavă tapetată cu hârtie de copt puțin umezită. Acum trecem la pasul următor. Și am 110 grame făină. Unde voi adăuga unt. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas exact lista cu ingredientele. Pe parcursul filmului eu voi pune exact câte grame am folosit. Adaug untul, am scris câte grame de unt, făina, nucă, migdale, smântână, iaurt și așa mai departe. Urmăriți filmul de la cap până la coadă pentru a face exact aceeași rețetă ca și a mea. Acolo veți găsi rețeta și în cel mai mare detaliu modul de preparare, cu mari detalii. Așa că urmăriți filmul. O să adaug o esență de vanilie. Zahăr pudră. Migdale foarte mărunt măcinate. 2 gălbenușuri de ou mari. Iaurt grecesc. După cum ați văzut, eu am foarte multe rețete cu iaurt grecesc, pentru că sunt excelente și ține loc de orice smântână la orice oră. Este mai ușor, mai lejer și mai sănătos. Și bineînțeles că am și jumătate de pachet de praf de copt, pe care îl voi adăuga și pe el aici. Amestec bine. Și o să frământ un aluat puțin moale. Scrieți în comentarii de unde vă urmăriți și eu vă pup cu mare drag. Apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce eu postez pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Și chiar vă rog să preparați acest incredibil desert de prăjitură. Deci este o prăjitură finuță pentru cele mai fine gusturi.
pentru cele mai frumoase evenimente din viața dumneavoastră. Și cu mâna bine spălată, voi frământa acest aluat. La nevoie mai adăugăm puțină făină, dacă este nevoie, pentru a face un aluat omogen. O să mai adaug circa o lingură de făină. Aici depinde foarte mult de ouă, cât sunt de mari și de consistența iaurtului și așa mai departe. Încă puțin. 2. Pentru că vreau să fac un aluat pe care să-l întind pe fundul tăvii. Un aluat extrem de fraged și de perfect. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei rețetele mele de pe YouTube. Poate există vreo persoană căreia îi place ceea ce eu postez și îi am inspirat ca să facă și ei ceea ce mie îmi place. Deserturi și alte cele pe internet. Am foarte multe rețete pe YouTube, așa că încercați cu încredere fiecare rețetă în parte. Să vedeți ce prăjituri delicioase există pe pagina mea de YouTube. Vă mulțumesc anticipat pentru tot. 4 linguri am pus peste, pentru că sunt ouăle foarte mari și iaurtul nu este nici foarte gros și mai necesită puțină făină. O să vă scriu exact pe parcursul filmului câtă făină am folosit și toate ingredientele de lângă. Așa, imediat suntem gata. Încă puțin și este perfect. Mai pun o lingură, deci sunt 5 linguri. Și este gata aluatul imediat. Bun pentru întins. Aluatul meu este gata. Super aluat. Extrem de fraged și... Încercați rețeta, doar atât vă spun. Acum îl voi pune direct în tavă, peste hârtia de copt și îl voi întinde pe toată suprafața tăvii. Cu mâna, bineînțeles. Peste tot să fie întins. Așa arată aluatul meu întins în tavă, pe care îl voi înțepa din loc în loc cu furculița pentru a pătrunde aerul în interior. Am înțepat aluatul și îl voi pune deoparte. Dragii mei, până când se răcește jeleul meu, trec la următorul pas. Am 5 gălbenușuri pe care le voi mixa cu zahăr. Zahăr puneți după gust. Eu o să vă scriu pe parcursul filmului cât zahăr am pus eu la cele 5 gălbenușuri. Și voi mixa foarte bine gălbenușul la viteză mică, desigur, până când creez o spumă. Adaug puțină sare pentru gust, un praf de sare și continui să mixez. Am bătut bine gălbenușurile până și-au dublat volumul. Așa arată foarte bine. Acum voi adăuga frișcă lichidă.
direct peste gălbenușuri. Miere de albine voi adăuga. Adaug și mierea. Nu mult, în jur de 2 linguri. Și, bineînțeles, nucă măcinată foarte mărunt. Și voi mixa la viteză foarte mică până le încorporez pe toate. Compoziția de gălbenușuri este gata. Așa arată, este puțin moale, așa trebuie să fie. O să o pun deoparte. Dragii mei, acum facem această bezea din cele 5 albușuri ce ne-au rămas de la 5 gălbenușuri. Le bat foarte bine, unde adaug puțină sare. Le voi bate spumă tare. Acum voi adăuga zahăr pudră. Între 50 și 80 de grame, cât de dulce vreți, atâta puneți. Dacă vă place mai dulce, puneți mai mult. Și voi mixa foarte bine cu zahărul pudră împreună aceste albușuri. Am amestecat foarte bine albușul cu zahărul pudră și sarea. Vedeți, nu cade din bol. Acum voi adăuga ulei peste albuș. Lapte, aceeași cantitate. Urmăriți filmul și vă scriu exact cât am folosit, cu lux de amănunte și modul de preparare foarte detaliat. Aici am un pachet de jeleu pudră de 40 de grame, se găsește în comerț oriunde și pun peste, în locul făinii, înlocuiesc cu acest jeleu pudră. Să vedeți prăjitură bună ce scot eu astăzi aici la mine în bucătărie. Acum mixez la viteză mică toate ingredientele. Până încorporez totul foarte bine. Am încorporat ingredientele toate. Acum, în această compoziție, voi adăuga jeleul. Vedeți compoziția? Nu cade din bol, este foarte bună. Nu vă spun, gustul este senzațional. O să golesc acest jeleu peste albuș, care trebuie să fie rece. Scrieți în comentarii dacă ați mai făcut așa ceva vreodată sau ați văzut la cineva. Și încercați rețeta cu mare încredere. Este o senzație de prăjitură pentru cel mai luxos restaurant. Distribuiți cu prietenii să vadă această minunăție. Acum voi mixa la viteză mică până încorporez jeleul. Am încorporat foarte bine și jeleul. Torul să fie preîncins dinainte la 180 de grade Celsius și ne punem pe montat prăjitura. Am aluatul peste care voi pune jumătate din compoziția aceasta, nu toată, jumătate, pe toată suprafața. Și voi nivela peste tot. Peste bezeaua deasupra voi pune acest amestec din gălbenușuri peste această compoziție. Pur și simplu așa. Pe suprafața acestui albuș. Fără să o aranjăm, o lăsăm așa cum o punem. Așa grămăjoare. Nu trebuie nivelat, nu trebuie nimic făcut.
Pur și simplu rămâne așa cum e. Pusă și la cuptor. Așa arată. Peste acest gălbenuș voi pune restul din bezea. Tot așa, grămăjoare din loc în loc. Acum voi face foarte puțin partea de sus, dar finuț, finuț. Să nu deranjăm gălbenușul. Doar așa. Și așa arată blatul meu cu foaie de desubt pentru această minunată prăjitură Didi. Acum merge la copt în jur de 40-45 de minute, dar vă spun exact cât a stat la mine, vă dau și dimensiunea tăvii și tot ce trebuie. Și ne vedem în curând după ce se coace prăjitura mea. Pe curând! Dragii mei, am scos prăjitura de la cuptor, așa arată, foarte bine arată. Acum o voi lăsa să se răcească complet și până atunci o să bat frișca. Imediat vă arăt și cum fac crema pentru această minunată prăjitură. O voi pune la rece și vin în curând. O să scot hârtia. Arată extraordinar de bine. Uitați aici ce frumos arată. Și dosul acestei prăjituri, acea foaie de desubt. Arată senzațional. Acum o voi întoarce pe un fund de lemn. Deci este prăjitura perfectă. Uitați aici cum arată. Aceasta este prăjitura mea. O pun la rece și revin imediat cu crema de frișcă. Până se răcește prăjitura mea, o să fac și crema. Avem nevoie de 200 de ml de frișcă lichidă, rece, peste care voi adăuga 150 de grame de mascarpone. Și o să bat la viteză mică cu mixerul până se îngroașă crema mea. La viteză mică. Bineînțeles. Dacă nu aveți frișcă îndulcită ca a mea, eu am frișcă foarte dulce. Dacă nu e dulce, puneți 50 de grame de zahăr, pudră, de exemplu, pentru a o face mai dulce. Deci a mea este dulce deja. Frișca s-a bătut foarte bine. Acum voi adăuga 2 linguri de sirop mai gros de căpșuni. Pentru a-i da o culoare acestei creme, amestecăm încet, la viteză mică. Esență, vanilie și așa ceva nu punem deloc, pentru a simți gustul acestui jeleu și acestor fructe. Crema este complet gata, nu mai trebuie nimic făcut. Am bătut foarte bine frișca rece îndulcită cu mascarpone 150 de grame. Am pus cele 2 linguri de jeleu din acela lichid de zmeură. Am amestecat și aceasta este crema mea pentru minunata prăjitură Didi. Așa arată crema. Cea mai bună cremă. Și o pun deoparte până se răcește blatul. În această cremă voi pune 200-250 de grame de piersici tăiate bucățele mai mari, fără zeamă. Și voi amesteca încet. Pentru a omogeniza piersicele în frișcă. Și o să dau la rece până când montez prăjitura. Între timp, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ce eu am să postez pe pagina mea de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Crema mea este gata. Arată și miroase
Excelent! Așa arată crema mea. O să o pun la frigider. Ne vedem în curând! Dragii mei, blatul s-a răcit. L-am tăiat în două, bineînțeles, pe jumătate. Așa arată prăjiturica mea de astăzi. Super prăjitură. Așa arată blatul copt. Aluatul acela de desubt, blatul, galbenușurile și așa mai departe. Acum pun unul deoparte și umplu prăjitura mea. Și aici am scos crema de la rece, care s-a închegat puțin. Pun direct peste jumătatea de blat. Și nivelez pe toată suprafața. O să rămână puțină frișcă pentru a unge puțin pe marginea prăjiturii. Acum nivelez foarte bine peste tot. Și o să așez a doua parte de blat. Și este ceva incredibil de delicios. Încercați cu încredere. Prăjitura Didi. Să vedeți ce prăjitură vă fac eu astăzi aici. Un deliciu de neimaginat. Un strat destul de generos de cremă. Dar avem și aceste piersici tăiate în bucăți mai mici. Pun a doua parte cu aluatul pe partea de sus. Aluatul vine pus foaia deasupra și blatul de desubt peste cremă. Apăs puțin. Iar pe margine o să așez restul de frișcă care mi-a rămas, ca să nivelez și marginile puțin. Peste tot. Deasupra nu o să pun cremă, pentru că o să fac o glazură de ciocolată neagră, din 50 de grame de ciocolată amăruie și o lingură de ulei la microunde. Și voi turna deasupra prăjiturii mele. Doar puțin să fac și marginile de la prăjitură pentru un aspect mai plăcut. Așa arată minunata mea prăjitură, după ce am nivelat puțin. Acum deasupra o să fac o glazură de ciocolată amăruie cu foarte puțin ulei, o lingură de ulei. O voi topi la microunde. Am topit ciocolata la microunde câteva secunde, iar acum o voi turna peste prăjitura mea. Pe toată suprafața și voi nivela peste tot, peste foaia aceasta din aluat. Este extraordinară această prăjitură. Deja nouă ne plouă în gură, de-abia așteptăm să fie gata de mâncat. Este senzațională pentru noi. Încercați și vă veți convinge singuri despre rezultatul acestei minunate prăjituri Didi. Această ciocolată va înmuia și foaia deasupra, care este de excepție. Un aluat foarte fin, foarte fraged. Folosiți ingrediente de calitate bună. Ingredientele la temperatura camerei. Pentru ca și prăjitura să fie de reușită 100%.
așa cum îmi iese mie. Ca și decor, voi folosi niște bomboane colorate. Doar pentru decor. Și gata prăjitura mea de astăzi. Așa arată. Dragii mei, am scos prăjitura mea Didi de la frigider. A stat câteva ore și așa arată extraordinar de bine. O să tai o bucată și din interior, să vedeți și mai de aproape cum arată această prăjitură minunată. Mai tai o felie. Se taie foarte bine, a stat mult la frigider. Și chiar vă rog să probați această minunată rețetă. Arată incredibil de bine, vedeți? Sper că se vede. Se văd foarte frumos și piersicile tăiate. Și o să gust o bucată să văd ce gustare. Este un deliciu. Un deliciu. Deci este foarte, foarte bună. Aspectul este super. O prăjitură foarte delicioasă și vedeți cum se vede aici. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru a vedea pas cu pas cum am făcut foaia de desubt, blatul din albușul, gălbenușurile și așa mai departe. Urmăriți ca să vedeți exact lista ingredientelor, este în descrierea filmului, la fiecare procedură în parte, în detalii, foarte detaliată prezentată această rețetă. Vă mulțumesc că ați fost cu mine alături și la această minunată rețetă. Încercați, apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez eu pe canalul meu de YouTube, Rețete Culinare cu Miha. Până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. La revedere!